Acum să vedem, schimbă către Vlad Chiricheș și reușită, uluitoare. Iată că nu numai Chiricheș poate marca spectaculos, o face și Gardoș. Acum a mai încercat Gardoș astfel de execuții. Rusescu era în spatele lui Florin Gardoș, un fotbalist care a trecut prin momente foarte dificile. Iată însă că, dându-i încredere Laurențiu Reghe, cam fare numai de câștigat, a venit până și Tătărușanu în careul viitorului să-l felicite pe Gardoș pentru această super execuție. Vedem Chiricheș, n-a fost Chiricheș, îmi cer scuze, ci Sucal a întoarce această minge pe care o urmărea Raul Rusescu, însă Gardoș avea